Ce-ai spune dacă ai afla că cel mai comun aliment din bucătăria ta nu este un produs al evoluției naturale, ci un program biologic blocat în timp, care ascunde în codul său o intervenție genetică veche de mii de ani? Astăzi, absolut fiecare cultură de usturoi de pe planetă se înființează exclusiv prin desfacerea manuală a căpățânilor și îngroparea individuală a cățeilor în sol, un proces de clonare artificială, fără de care planta s-ar sufoca și ar dispărea în doar câteva generații. În acest documentar, voi analiza istoria din spatele unei plante, care în fond nu ar trebui să existe. Pentru a înțelege anomalia, trebuie să călătorim la mii de kilometri distanță, într-un loc geografic extrem de specific, munții Tian Shan. Situați în Asia Centrală, la granița dintre Kazahstan, Kârgâzstan și China, acești munți adăpostesc un microclimat izolat, o adevărată bancă de date originală pentru întregul gen Allium. Aici, adânc în văile sălbatice, trăiește singurul strămoș recunoscut al usturoiului modern, Allium longicuspis. La o primă vedere, această plantă sălbatică seamănă izbitor cu cea din grădinile noastre. Însă, la nivel biologic, Allium longicuspis respectă toate legile de fier ale naturii. Este o plantă fertilă. În fiecare vară își dezvoltă tija, înflorește, iar florile sale sunt polenizate de insecte. Produce semințe mici, negre, perfect viabile. Când vântul scutură aceste semințe, ele cad pe sol, germinează și duc specia mai departe. Această plantă are un bulb mic, rudimentar, abia schițat, pentru că energia sa este direcționată către supraviețuire și diversificare genetică prin semințe. Se poate reproduce, răspândi și adapta complet singur, fără nicio prezență umană în jur. Misterul profund apare în momentul în care comparăm acest strămoș sălbatic cu usturoiul de cultură Allium sativum. Trecerea de la o plantă fertilă, cu semințe și bulb redus, la un organism complet steril, cu o căpățână uriașă împărțită în căței geometrici, nu prezintă nicio verigă intermediară în natură. Botanica și arheologia se confruntă cu un vid inexplicabil. În straturile arheologice vechi nu găsim o evoluție treptată, o succesiune de forme care să arate cum bulbul s-a mărit încetul cu încetul de-a lungul milenilor, în timp ce fertilitatea scădea proporțional. Allium sativum apare în istoria culinară și în așezările umane direct în forma sa finală, gata modificat, gata sterilizat și cu anatomia radical optimizată, pentru depozitare și consum. O tranziție bruscă, fără pași intermediari, care contrazice tiparul adaptării treptate și indică o realitate cu adevărat provocatoare. Arhitectura cromozomială și blocajul replicării. Aici manualele școlare se izbesc de o barieră matematică. Dacă natura caută mereu diversitatea, cum explicăm o plantă dotată cu flori perfecte, care însă refuză cu încăpățânare să-și lase codul genetic să evolueze? Răspunsul se află ascuns în numărul de cromozomi și într-un sabotaj celular programat. La o analiză microscopică, usturoiul cultivat, Allium sativum, prezintă o structură genetică curată. Este o plantă diploidă stabilă, organizată pe un set de 2N, adică 16 cromozomi. La fel ca strămoșul său sălbatic, el deține manualul complet de instrucțiuni pentru a genera viață. Planta își urmează programul inițial cu o precizie uimitoare. Își înalță tija rigidă, deschide o inflorescență globuloasă și dezvoltă flori, care, privite la lupă, au o anatomie perfectă. Au pistil, au stamine și par complet pregătite pentru polenizare. Însă exact în acest punct optim, mecanismul intim al celulei este lovit de un blocaj indus extrem de precis. Sabotajul nu are loc la începutul dezvoltării, ci în faza finală a meiozei, adică procesul celular complex prin care se formează polenul și ovulele. Genetica de laborator a demonstrat că macromoleculele vitale, responsabile de alungirea tubului de polen și mai ales stratul nutritiv intern, care hrănește și protejează grăunțele de polen în formare, sunt programate să se dezintegreze prematur. Celulele care ar fi trebuit să poarte viața mai departe sunt pur și simplu înfometate și distruse din interior, chiar înainte de a deveni mature. Consecința acestei decuplări este radicală. Florile rămân impecabile din punct de vedere vizual,
dar polenul pe care îl poartă este 100% steril. Printr-o singură linie de cod celular modificată, planta a fost privată definitiv de capacitatea de a face schimb de polen cu alte specimene. Acest blocaj programat elimină din ecuație reproducerea sexuală, lăsând usturoiul complet izolat în timp, incapabil să mai sufere vreo evoluție sau vreo alterare naturală a matricei sale genetice. Cine, când și cum l-a manipulat genetic? Cum poți domestici prin selecție ceva ce nu face semințe? Gândește-te logic. Fără semințe, variabilitatea genetică este zero. Nu ai ce să selectezi. Asta înseamnă că apariția usturoiului nu a fost o evoluție lentă, ci o rescriere directă. Pentru a identifica momentul în care această tehnologie biologică a fost pusă în funcțiune, trebuie să fixăm axa temporală, adusă la lumină de arheobotanică. Modificarea primară și fixarea noului organism s-au produs în perioada Neoliticului târziu, acum aproximativ 5.000 până la 7.000 de ani. Vorbim despre o epocă profundă, anterioară ridicării primelor temple din piatră ale civilizației sumeriene. Înainte ca scrisul sau marile imperii să lase urme în manualele de istorie, această plantă fusese deja configurată în formă de clonă și răspândită în comunitățile umane timpurii. Când manualele oficiale încearcă să explice acest salt, ele recurg la o narațiune extrem de simplistă. Se susține că triburi nomade, care străbăteau stepele și munții Asiei centrale, ar fi realizat domesticirea prin încercări succesive și selecție empirică. Însă, din punct de vedere genetic, această explicație se lovește de o imposibilitate matematică absolută. Selecția clasică realizată de om funcționează după o regulă simplă. Cultivi mii de semințe care au suferit mutații aleatorii, le observi pe cele care au trăsături mai bune, bulb mai mare, gust mai puțin iute, le oprești doar pe acelea, replantezi semințele și repeți procesul generații la rând. Dar, cum poți face acest lucru cu o plantă al cărei polen e steril? În cazul unei plante, care se înmulțește doar prin căței, fiecare nouă generație este o copie la indigo a celei precedente. Mutațiile noi nu se pot propaga, variabilitatea este zero. Nu ai ce să selectezi. Această realitate tehnică ne indică o singură concluzie logică. Modificarea nu a fost un proces lent, de secole, condus de agricultori neolitici analfabeți, ci o intervenție directă, chirurgicală, efectuată dintr-o singură dată, asupra specimenelor sălbatice și fertile, de Allium longicuspis. Această rescriere a urmat 3 pași excepționali de inginerie biologică. În primul rând, s-a realizat oprirea definitivă a programului genetic de reproducere prin semințe, prin introducerea blocajului celular precis, în faza finală a meiozei. Planta a fost deconectată de la rețeaua evolutivă a naturii. În al doilea rând, s-a produs o redirecționare radicală a resurselor energetice. În loc ca planta să-și consume nutrienții pentru înălțatul pin florale mari, flori consumatoare de energie și rezerve pentru semințe, tot acest flux biochimic a fost deturnat exclusiv către subsol. Energia a fost concentrată pe hiperdezvoltarea bulbului subteran, forțând divizarea lui în căței mari, geometrici, plini de nutrienți și carbohidrați. În al treilea rând, rezultatul acestui algoritm a fost livrarea plantei direct în stadiul de clonă perfectă, gata configurată și dependentă în mod absolut de prezența omului. Cel care a operat această modificare nu a creat o plantă care să supraviețuiască singură în sălbăticie, ci a predat civilizației umane un instrument de supraviețuire gata de utilizat, legat umbilical de actul cultivării manuale. Farmacia de urgență și scutul civilizației. Dacă apariția usturoiului prezintă semnele unei modificări atât de radicale și de bruște, apare o întrebare legitimă. Care a fost utilitatea reală a acestei structuri și de ce a devenit ea atât de vitală pentru întreaga omenire, din cele mai vechi timpuri? Răspunsul nu se află în gastronomie, ci în biochimia sa de barieră. Comunitățile umane timpurii se confruntau cu o mare problemă. Aglomerările de populație și efortul fizic masiv creau contextul perfect pentru epidemii, infecții sau paraziți proveniți din surse de apă nesigure. În acest peisaj istoric, usturoiul a funcționat ca o adevărată farmacie de urgență, integrat într-un singur bulb, extrem de rezistent la transport și depozitare. Ceea ce este cu adevărat uimitor este modul în care planta își gestionează resursele fără a se auto-otrăvi.
Ea nu conține substanța sa activă, alicina, în stare pură. În schimb, folosește un sistem ingenios, dual. Stochează un aminoacid numit alină și o enzimă numită alinază, în compartimente celulare diferite, separate de o membrană microscopică. Doar în momentul în care țesutul bulbului este zdrobit, cele două componente se unesc instantaneu și generează alicina, un agent antimicrobian, de o putere remarcabilă. Nevoia ca această plantă să fie răspândită masiv, pe întreaga planetă, devine logic atunci când îi analizăm proprietățile de bază. Ea subțiază sângele, previne formarea cheagurilor la efort extrem, reglează tensiunea și elimină paraziții intestinali din sursele de apă contaminate. Prin blocarea reproducerii sexuale și transformarea plantei într-o clonă sterilă, cel care a manipulat-o s-a asigurat că acest pachet medical nu își va dilua proprietățile în timp. Indiferent dacă era plantat în stepele reci, în văile fluviilor sau în zonele aride, usturoiul genera exact aceiași compuși biochimici constanți, acționând ca un kit universal de supraviețuire pentru civilizația umană. Paralele cu intervențiile genetice actuale. Dacă crezi că tehnologia sterilizării genetice este o invenție modernă a marilor corporații de biotehnologie, faptele din sol te vor contrazice. Ceea ce laboratoarele de astăzi numesc genă terminator, usturoiul o rulează deja de 7 milenii, dar cu un scop complet invers. În ingineria genetică actuală, laboratoarele de vârf utilizează o tehnologie avansată cunoscută sub numele de GURT, adică tehnologia de restricționare a utilizării genetice. În limbaj comercial, aceasta este numită adesea gena terminator. Prin acest procedeu, cercetătorii modifică secvențele de ADN ale unor culturi de bază, cum ar fi bumbacul sau porumbul, astfel încât plantele din prima generație să se dezvolte normal, dar semințele pe care le produc să fie complet sterile. Acest sistem biotehnologic modern a fost conceput ca o barieră de control economic, blocând capacitatea naturală a plantei de a se multiplica și obligând cultivatorul să revină în fiecare an la sursa inițială pentru a achiziționa material genetic proaspăt. Ceea ce devine cu adevărat fascinant este că, dacă privim mecanismul biologic al usturoiului, descoperim exact același principiu de sterilizare programată la nivel celular, însă aplicat cu o logică complet diferită, aproape protectoare. Usturoiul funcționează ca o tehnologie terminator inversată. În loc ca acest blocaj să fie folosit pentru a crea o dependență economică negativă, el a fost integrat pentru a conserva intact codul surs al plantei. Dacă usturoiul ar fi rămas o plantă fertilă, capabilă de reproducere sexuală, el s-ar fi încrucișat în mod constant, de-a lungul mileniilor, cu alte specii sălbatice din familia, Allium. Prin acest schimb liber de polen, proprietățile sale medicinale unice și concentrația uriașă de compuși benefici s-ar fi diluat treptat, iar planta ar fi putut reveni în timp, la formele ancestrale, adesea toxice sau necomestibile. Prin oprirea reproducerii și blocarea meiozei, codul său a fost trecut într-un regim de siguranță de tip read-only, adică doar citire. Astfel, structura sa biochimică a rămas complet protejată în fața degradării evolutive, asigurându-se că matricea originală a plantei traversează secolele fără nicio alterare. Dovezile vechimii usturoiului modificat genetic. Pentru a demonstra vechimea usturoiului modificat, Allium sativum, și desprinderea sa de strămoșul sălbatic, cercetătorii nu se bazează pe speculații, ci pe dovezi fizice, cuantificabile, aduse la lumină de 3 discipline științifice convergente: arheobotanica, arheogenomica, studiul ADN-ului vechi și paleografia, studiul textelor medicale antice. Iată dosarul probelor brute care atestă când și unde apare această plantă gata modificată. 1. Dovezile arheobotanice, resturile fizice carbonizate. Spre deosebire de alte plante, usturoiul are un avantaj uriaș pentru arheologi. Căței și bulbii săi sunt bogați în carbohidrați complexi, care, în condiții de uscăciune extremă sau în urma unei carbonizări accidentale, în vetrele de foc, se păstrează perfect mii de ani sub formă de macroresturi vegetale. Peșterile din deșertul Iudei, Israel. În situri precum peștera scrisorilor, Cave of Letters, arheologii au descoperit căpățâni întregi de usturoi uscat natural. Analiza morfologică la microscopul electronic a arătat o structură identică cu cea de azi. Bulbii erau împărțiți clar în căței separați, strânși într-o teacă comună.
Datarea cu carbon 14 a acestor resturi a stabilit o vechime stabilă de aproape 4.000 de ani. Siturile neolitice din Pakistan și Turkmenistan, complexul arheologic Bactria Margiana. În aceste zone, situate chiar pe rutele de migrație, de la poalele munților Tien Shan, s-au găsit amprente de bulți și de căței carbonizați în straturi sedimentare, care datează de la sfârșitul mileniului al IV-lea și începutul mileniului al III-lea înaintea lui Hristos, acum aproximativ 5.000-5.500 de ani. Ceea ce este crucial, niciunul dintre aceste resturi nu aparține speciei sălbatice Allium longicuspis. Toate au anatomia hiperdezvoltată a clonei sterile. 2. Dovezile arheogenomice. Ce spune ceasul genetic? Dovada cea mai științifică a vechimii usturoiului modificat vine din studiul ceasului filogenetic, adică analiza mutațiilor genetice acumulate în timp. Secvențierea ADN-ului comparativ. Geneticieni moderni au extras material genetic din mostrele arheologice de usturoi și l-au comparat cu ADN-ul strămoșului sălbatic Allium longicuspis, care încă crește în Asia Centrală. Rezultatul: s-a calculat rata de divergență moleculară. Dacă usturoiul de cultură ar fi fost rezultatul unei evoluții naturale și lente, acumularea de mutații ar fi trebuit să lase o dâră de variații genetice intermediare în funcție de regiune. În schimb, analiza arată că toate varietățile de usturoi cultivat de pe glob provin dintr-o singură matrice originală, un eveniment de fondare, care a avut loc brusc acum 6.000-7.000 de ani. Atunci s-a fixat blocajul meiozei, care a înghețat codul genetic în stadiul de clonă. 3. Epopeea din Cirene și paralelele de dispariție. În timp ce usturoiul a fost blocat în regim read-only pentru a fi salvat de la degradare, o altă plantă modificată și sterilă din aceeași epocă nu a avut același noroc. Este vorba despre Silphium, planta pe care am prezentat-o deja într-un episod anterior. Silphium era de asemenea un hibrid extrem, dependent de un ecosistem strict controlat, pe care romanii și grecii nu au învățat niciodată să-l cultive prin metode agricole standard, prin căței sau butași, așa cum se făcea cu usturoiul. Când recoltarea sălbatică a depășit capacitatea de regenerare, Silphium a dispărut definitiv. Faptul că usturoiul a fost dotat cu capacitatea de a genera căței mari, separați, ușor de separat și de îngropat, a fost singurul mecanism tehnic care l-a salvat de la soarta Silphiumului. Această structură fizică a bulbului a fost interfața de utilizare, pe care oamenii au înțeles-o imediat și care a permis conservarea plantei. 4. Dovezile paleografice, codurile medicale. Textele foarte vechi nu sunt doar legende, ci reprezintă primele cataloage de inventar ale resurselor planetei. Ele dovedesc că usturoiul era deja răspândit la scară globală, având exact aceleași proprietăți ca astăzi. Papirusul Ebers, Egipt. Acest text medical, care conține cunoștințe mult mai vechi decât data transcrierii sale oficiale, listează 22 de rețete medicale diferite, bazate exclusiv pe usturoi. Planta nu este menționată ca aliment, ci ca tratament specific pentru tumori, paraziți intestinali, probleme cardiace și mușcături de insecte veninoase. Tablițele de lut sumeriene. În listele de provizii și tratamente medicale din Mesopotamia, usturoiul apare sub numele de terminum. Textele descriu cultivarea lui prin separarea bulbilor și utilizarea lui ca agent de conservare a cărnii și purificator al sângelui. Tipurile de usturoi și înghețarea clonelor. Înainte de a privi tabloul complet al acestei enigme botanice, trebuie să înțelegem cum se prezintă astăzi această matrice originală în grădinile noastre. Deși codul său sursă a fost înghețat în timp, adaptarea la diferite climate a lăsat în urmă două mari ramificații, două subspecii care arată modul straniu în care biologia acestei plante continuă să funcționeze. Prima subspecie este Allium sativum, varianta Ophioscorodon, cunoscut popular sub numele de usturoi cu tijă dură. Această varietate păstrează o memorie genetică fascinantă a strămoșului sălbatic. La începutul verii, ea încă mai încearcă să-și urmeze programul ancestral. Dezvoltă o tijă centrală rigidă, lemnoasă, care se răsucește într-o spirală spectaculoasă și formează o inflorescență. Însă, din cauza blocajului celular din meioză, florile avortează. Într-o tentativă disperată de a se reproduce, planta generează în vârful tijei, direct în mijlocul florilor sterile,
10 de mini-buldi aerieni. Aceștia nu sunt semințe, ci clone miniaturale, capsule perfecte de stocare care cad pe sol și încearcă să prindă rădăcini exact lângă planta mamă. Cea de-a doua subspecie este Allium sativum varianta sativum, sau usturoiul cu tijă moale. În cazul acestei varietăți, programul de înflorire a fost abandonat complet. Planta nu mai dezvoltă o tijă lemnoasă centrală, frunzele sale rămân moi, iar inflorescența a dispărut definitiv din ciclul său de viață. Toată energia organismului a fost canalizată spre subteran, rezultând căpățâni cu mai mulți căței, dispuși concentric, ideal pentru depozitarea pe termen lung. Această variantă reprezintă stadiul maxim al blocajului, o plantă care a șters complet din software-ul său tentativa de a mai privi spre cer pentru reproducere, rezumându-se strict la diviziunea subterană a bulbului. Această separare anatomică ne arată că toate tipurile de usturoi pe care le cultivăm astăzi, fie că sunt albe, violete, de primăvară sau de toamnă, nu sunt specii diferite care au evoluat separat. Ele sunt doar variații de mediu ale aceleiași matrice unice, adaptări plastice ale unui singur organism primordial. Data viitoare, când pui un cățel de usturoi în pământ, amintește-ți că nu plantezi o simplă legumă. Activezi un fragment dintr-un organism mamă multiplicat la infinit, o tehnologie antică, ce a refuzat să moară. Tu ce crezi? Oare acest blocaj perfect este doar o coincidență a naturii sau o dovadă clară de proiectare? Toate tipurile actuale sunt variații de mediu ale aceleiași matrice originale. De mii de ani, noi nu cultivăm o plantă care evoluează, ci multiplicăm fragmente dintr-un singur organism modificat în vechime și răspândit pe tot globul. Dacă acest mod de a privi secretele ascunse în biologia Pământului rezonează cu tine, te invit să te alături comunității noastre aici, la Cuibul Vrăbiilor. Apasă butonul de abonare și activează notificările, pentru că acesta este doar începutul unei călătorii prin istoria nespusă lumii vii. În documentarul următor vom sparge codul unei alte prezențe constante din viața noastră, grâul, o plantă cu o semnătură genetică, poate și mai tulburătoare. Până atunci, priviți cu mai multă atenție detaliile simple din grădină sau de pe masă. Ele ascund răspunsuri pe care abia acum începem să le descifrăm. Dragi prieteni, până data viitoare vă doresc numai bine.